În acest videoclip îți propun o călătorie prin piramida sau harta conștiinței creată de Dr. David Hawkins, care îți va dezvălui nivelurile cele mai grele, marcate de emoții destructive, până la vârfurile iluminării și iubirii necondiționate. Vei descoperi cum fiecare scală energetică, de la rușine și vinovăție până la pace și iluminare, te modelează și îți influențează viața de zi cu zi, de ce pragul de 200 marchează tranziția de la forță la putere și cum poți folosi această hartă ca ghid practic pentru dezvoltare personală. Vom parcurge împreună exemple celebre, studii de caz și tehnici simple pentru a-ți crește nivelul de conștiință, astfel încât să ai un impact pozitiv asupra ta și a celor din jur. De ce o hartă a conștiinței? Dr. Hawkins a propus o scară logaritmică de la 1 la 1000 care măsoară puterea energetică a diferitelor gânduri, emoții și atitudini umane, folosind tehnici de testare musculară pentru calibrare. Punctul de cotitură la nivelul 200 delimitează energiile destructive, sub 200 de energiile constructive peste 200, ceea ce transformă forța în putere reală. Înțelegând unde te situezi pe această scară, obții un instrument practic de autocunoaștere și de planificare a saltului către stări interioare superioare. Piramida conștiinței, cele 17 niveluri. Piramida este structurată de jos în sus, astfel încât fiecare nivel inferior, dominat de frici și durere, este baza din care te poți ridica către stări din ce în ce mai luminoase. Rușine, nivel energetic 20. Motivele pentru care ne aflăm la acest nivel de conștiință sunt adesea traume profunde sau critici repetate care ne-au subminat stima de sine și ne-au făcut să credem că nu merităm iubire sau respect. Sentimentele cu care ne confruntăm sunt disperare extremă, dorința de a ne ascunde de lume și senzația că orice efort este zadarnic. Ce te poți întreba ca să afli dacă ești la acest nivel energetic acum? Mă simt constant nepriceput și lipsit de valoare, chiar și atunci când alții îmi spun contrariul. Vinovăție, nivel energetic 30. Motivele pentru care ne aflăm la acest nivel de conștiință sunt remușcările persistente pentru greșeli reale sau percepute, care ne fac să ne autocriticăm dur. Sentimentele cu care ne confruntăm sunt culpabilitatea apăsătoare și teama de pedepse sufletești sau sociale. Ce te poți întreba ca să afli dacă ești la acest nivel energetic acum? Îmi reproșez constant greșelile trecute și nu pot să mă iert oricât de mult aș încerca. Apatie, nivel energetic 50. Motivele pentru care ne aflăm la acest nivel de conștiință sunt pierderea oricărei speranțe de îmbunătățire, adesea cauzată de eșecuri repetate sau de sentimentul că nimic nu contează. Sentimentele cu care ne confruntăm sunt oboseală cronică, indiferență și senzația că viața se întâmplă fără ca noi să fim participanți. Ce te poți întreba ca să afli dacă ești la acest nivel energetic acum? Am pierdut dorința de a face planuri sau de a mă implica în proiecte, chiar și în cele care mă pasionau? Durere. Nivel energetic 75. Motivele pentru care ne aflăm la acest nivel de conștiință sunt pierderile semnificative de oameni dragi, de proiecte sau de statut care ne-au copleșit cu tristețe profundă. Sentimentele cu care ne confruntăm sunt durere intensă, plâns frecvent și vulnerabilitate deschisă. Ce te poți întreba ca să afli dacă ești la acest nivel energetic? Mă simt blocat în durerea pierderii și nu știu cum să îmi redobândesc echilibrul emoțional? Frică, nivel energetic 100. Motivele pentru care ne aflăm la acest nivel de conștiință sunt nesiguranțele legate de viitor, anxietatea generată de necunoaștere și teama de a nu ne pierde controlul. Sentimentele cu care ne confruntăm sunt îngrijorare constantă, tensiune fizică și tendința de a ne retrage din situații noi.
Ce te poți întreba ca să afli dacă ești la acest nivel energetic? Îmi petrec timpul exagerând posibilele scenarii negative și uit să trăiesc în prezent? Dorință, nivel energetic 125. Motivele pentru care ne aflăm la acest nivel de conștiință sunt dorința insațiabilă de experiențe, posesii sau afecțiune, alimentată de comparația cu alții. Sentimentele cu care ne confruntăm sunt frustrare, ambiție exagerată și competiție constantă. Ce te poți întreba ca să afli dacă ești la acest nivel energetic? Sunt mereu cu gândul la următorul pas și nu mă bucur de ceea ce am deja? Furie, nivel energetic 150. Motivele pentru care ne aflăm la acest nivel de conștiință sunt resentimentele și sentimentul de nedreptate acumulat, care ne împing să reacționăm impulsiv. Sentimentele cu care ne confruntăm sunt iritare, dorința de a ne impune voința și o energie ostilă. Ce te poți întreba ca să afli dacă ești la acest nivel energetic? Reacționezi frecvent cu furie atunci când lucrurile nu merg conform așteptărilor mele? Mândrie, nivel energetic 175. Motivele pentru care ne aflăm la acest nivel de conștiință sunt nevoia de validare socială și dorința de prestigiu, care ne împing să ne comparăm constant cu ceilalți. Sentimentele cu care ne confruntăm sunt vanitate, aroganță și teama de umilință. Ce te poți întreba ca să afli dacă ești la acest nivel energetic? Pun prea mult preț pe părerile celor din jur și mă simt amenințat de succesul altora? Curaj, nivel energetic 200. Motivele pentru care ne aflăm la acest nivel de conștiință sunt decizia conștientă de a ne asuma responsabilitatea, de a face față provocărilor și de a ne schimba viața. Sentimentele cu care ne confruntăm sunt încredere în sine, motivație activă și entuziasm moderat. Ce te poți întreba ca să afli dacă ești la acest nivel energetic? Mă simt pregătit să înfrunt problemele cu optimism și să învăț din fiecare experiență. Neutralitate. Nivel energetic 250. Motivele pentru care ne aflăm la acest nivel de conștiință sunt capacitatea de a observa evenimentele fără a le judeca și de a accepta viața așa cum este. Sentimentele cu care ne confruntăm sunt calm interior, detașare flexibilă și rezistență emoțională. Ce te poți întreba ca să afli dacă ești la acest nivel energetic? Pot privi situațiile dificile cu obiectivitate, fără să mă implic emoțional excesiv? Voință, nivel energetic 310. Motivele pentru care ne aflăm la acest nivel de conștiință sunt dorința sinceră de a contribui la binele propriu și al altora, fără a forța lucrurile. Sentimentele cu care ne confruntăm sunt optimism practic, angajament și răbdare în procesul de creștere. Ce te poți întreba ca să afli dacă ești la acest nivel energetic? Abordezi sarcinile cu bucurie și perseverență, chiar și când rezultatele întârzie să apară? Acceptare, nivel energetic 350. Motivele pentru care ne aflăm la acest nivel de conștiință sunt iertarea sinceră a trecutului și dorința de a învăța din greșeli fără resentimente. Sentimentele cu care ne confruntăm sunt pace interioară, deschidere și înțelepciune practică. Ce te poți întreba ca să afli dacă ești la acest nivel energetic? Pot să privesc experiențele dureroase ca lecții utile, fără să mă agăț de ele cu mânie? Rațiune, nivel energetic 400. Motivele pentru care ne aflăm la acest nivel de conștiință sunt folosirea atentă a intelectului pentru a înțelege lumea și a găsi soluții prin analiză. Sentimentele cu care ne confruntăm sunt claritate mentală, curiozitate și dorință de aprofundare. Ce te poți întreba ca să afli dacă ești la acest nivel energetic? Verific faptele, explorez perspective multiple și evit concluziile superficiale?
Iubire, nivel energetic 500. Motivele pentru care ne aflăm la acest nivel de conștiință sunt compasiunea necondiționată și capacitatea de a oferi sprijin fără a aștepta ceva în schimb. Sentimentele cu care ne confruntăm sunt căldură sufletească, empatie profundă și generozitate. Ce te poți întreba ca să afli dacă ești la acest nivel energetic? Ajut sincer pe ceilalți fără să aștept recunoaștere și simt o bucurie pură când văd progresul lor? Bucurie, nivel energetic 540. Motivele pentru care ne aflăm la acest nivel de conștiință sunt prezența constantă a unei stări de bine care nu depinde de circumstanțe exterioare. Sentimentele cu care ne confruntăm sunt entuziasm continuu, deschidere la miracole și rezonanță pozitivă în jur. Ce te poți întreba ca să afli dacă ești la acest nivel energetic? Resimt bucuria indiferent dacă ziua e bună sau provocatoare și pot inspira optimism celor din jur? Pace, nivel energetic 600. Motivele pentru care ne aflăm la acest nivel de conștiință sunt armonia completă între minte, corp și suflet, care creează o liniște profundă. Sentimentele cu care ne confruntăm sunt beatitudine statornică, detașare sacră și sentiment de unitate. Ce te poți întreba ca să afli dacă ești la acest nivel energetic? Trăiesc adesea momente de liniște absolută în care simt că eu și Universul suntem unul. Iluminare, nivel energetic 700, 1000. Motivele pentru care ne aflăm la acest nivel de conștiință sunt experiențele mistice profunde și comuniunea directă cu realitatea ultimă, dincolo de orice limită a eului. Sentimentele cu care ne confruntăm sunt extaz mistic, iubire universală necondiționată și cunoaștere directă, nu intelectuală. Ce te poți întreba ca să afli dacă ești la acest nivel energetic? Am trăit vreodată stări în care granițele dintre mine și restul existenței au dispărut complet? Exemple reale și impactul conștiinței. Mahatma Gandhi a calibrat constant în jurul nivelurilor 540 până la 600, demonstrând cum iubirea și pacea pot conduce o națiune prin non-violență. Maica Tereza a atins pragul 700, reflectând o devotare absolută și o iubire necondiționată pentru umanitate. În contrast, o persoană obișnuită sub nivelul 200 poate genera un efect negativ cumulativ asupra sute de indivizi, pe când cineva peste 600 poate susține milioane de oameni în energie pozitivă. Cum să-ți crești nivelul de conștiință? Atenția îndreptată spre tine, observă-ți emoțiile fără judecată, identifică unde te afli pe scară. Practică iertarea, eliberează vinovăția și resentimentele. Cultivă recunoștința, scrie zilnic 3 motive pentru care ești recunoscător. Meditație și rugăciune. Conectează-te cu stările de iubire și pace, învățare continuă, citește, ascultă conferințe și aplică exercițiile învățate în viața ta. Dacă acest material ți s-a părut interesant, te rog să îi acorzi un like. Pentru acces simplu la conținut similar, te poți abona la acest canal de YouTube și prin activarea clopoțelului vei fi notificat de fiecare dată când un material nou este publicat.